Sfânt din toată inima, Domnul Iisus să vă binecuvânteze. Și pe aceia dintre voi care n-a spus amin. Să știți că de aici în față se vede bine. Și eu cred așa, că dacă în dreptul tău, frate, soră, indiferent cine ești și cum te cheamă, dacă în dreptul tău se rostește o binecuvântare, și nu din partea unui om, dacă tu cu urechile tale auzi cuvintele acestea, Domnul Iisus, Cel care poate El să te binecuvânteze, auzi, dacă a spus cuvintele acestea și taci, înseamnă că ești prea binecuvântat. Nu vrei să mai primești una. Mai zic o dată. Domnul Iisus să te binecuvânteze. Amin. El să-ți asculte toate rugăciunile, El să-ți împlinească toate dorințele care sunt după voia Lui. Vreau să cântăm o cântare, dar vă spun din start două lucruri. Unu, noi nu suntem buni cântăreți, dar știu că voi sunteți pocăiți. Amin? Atât zic am influență și voi. Amin? Știți că cea mai mare calitate a meu pocăit e aceea de a ierta. Eu așa cred. Așa am învățat de mic. Că ăla care nu iartă, nu-i pocăit. Poate să zic ce vrea. Noi cântăm spre slava Domnului, ascultați bine. Și dacă nu iasă bine cântarea, repede, ne iertați că sunteți pocăiți. Amin? Amin. Și încă un lucru știu. Casa Domnului, frate și soră, e o casă de închinare. Casa Domnului nu e casă de spectacol. Aici nu am venit să ascultăm ceva, să vedem pe cineva. Aici am venit să ne închinăm Domnului. Și acum ascultă-mă bine. Un închinător n-are voie să tacă. Mai zic o dată. Un închinător n-are voie să tacă. Așa că o să cântăm cântarea asta, voi o știți, măcar la cor, dacă nu știți strofa, măcar la cor, vrem să cântăm împreună cu voi. Că în această dimineață, nu vă lăsăm, vă nu cântați toți. Dacă vă dau Domnul pe mâna noastră, nu mai stăteți. Cântăm spre slava Lui, cu toată bucuria, cu toată inima, cât de mare ești, Doamne, cât de sunt. Doamne, ce mare ești Sfânt, sub stelele natura și voie tuturor Lui, și peste tot ce curgă, stejarii la pământ, și-a păsărilor cântând, mare ești Sfânt, mare ești, mare ești. Slava ta, ai fost, ești și vei fi în vecea sa. Cât de mare ești, Doamne! Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt. Cât de mare ești, Doamne, cât de sfânt. Te voi lăuda mereu, te-ai salvat sufletul meu. Cât de mare Doamne, Cât de mare ești, Doamne, Cât de sfânt. Vreau cunoaște, Doamne, toți oamenii ce sunt, puternică altă lume și Sfântul Tău cuvânt. Dar auzi chemarea și glasul Tău cel sfânt, dar am în inia Domnului, căci mare ești și sfânt. Mare ești, mare slava ta, îmi vorbești și mi-i frindeci așa. Să
un alt nume care urmă să fie mântuit decât numele lui Iisus Hristos. De aceea declarăm în această zi că ești mare și sfânt, Doamne. Suntem aici pentru că Dumnezeu a hotărât această zi și apoi nu vreau să lanț un om acum, că suntem aici datorită fratelui Bala care a intermediat această întâlnire a noastră. Și de ce spun asta, fraților? În această zi o să spun tot ce Duhul Sfânt mi-a pus pe inimă să spun. Și nu o să ascund nimic de ce Duhul Sfânt mi-a dat să spun. Dar ascultați, dacă o să zic ceva ce nu o să vă placă, dacă o să zic ceva ce nu o să vă placă, să vezi pe cine să dați vina. Că nu-i vinovat cine vorbește, e vinovat cine l-a chemat. Dar pe noi ne-a dus Duhul Sfânt aici. Amin. Cred că în această dimineață Dumnezeu va să vorbească în urmă. Știți ce am observat, fraților? Cu durere spun asta. Astăzi e așa de ușor să vorbești despre Dumnezeu Avram, Isaac și Iacob. Și așa de greu să vorbești despre Dumnezeul tău. Pentru biserică era unul care se striga tare în fiecare seară de evanghelizare. Doamne, umple-mă cu Duhul Sfânt. Și a doua seară era, Doamne, umple-mă. Și a treia seară, Doamne, umple-mă cu Duhul Sfânt. Și la un moment dat, într-o seară, se ridică o femeie de acolo din spate și strigă și ea tare. Nu-L umple, Doamne. Nu-L umple care crăpături și curge. Era nevasta lui. Înțelegeți? Ea știa. Îl cunoștea cine era ca cine e în biserică. Ce nevasta Doamne mai bine lipește-l, că până iasă în curtea bisericii, curge tot din el. Lipește-l, Doamne, și pormă toamnă ce. Frații mei, am un avantaj în această dimineață, că nu o să vă spun nimic despre Dumnezeu altuia, și o să vă spun cum Dumnezeu a lucrat în viața mea. În urmă cu mulți ani, Dumnezeu a îngăduit să trec printr-o încercare și în urmă aceste încercări, Domnul a hotărât că trebuie să trăiesc viața aceasta, pe acest pământ, fără anul 2000. Fraților, stau înaintea voastră, nu știu ce gândiți voi acum, dar nu sunt înaintea voastră să vă spun că e greu. Știți ce am observat? Astăzi, toată lumea spune că e greu. Asta e o modă. Nu contează că e mic, mare, sărac, bogat, că trăiește în România, în Spania, în Germania, în America sau Canada. Toată lumea spune că e greu. Eu mă întreb prin biserică în țară, am obiceiul ăsta, mă duc la evanghelizare și întreb pe frate, cum e frate viața ta? Și eu zic, frate, cel mai frecvent răspuns, pe care? Greu, frate, e pensia mică. Numai asta om în țară, pensia mică, frate. Vă spun ceva, am întâlnit în România pe unul care avea 100 de milioane pensii. Dacă transform banii ăștia în dolari pe voștri, a venit o 3.000 și ceva. Pensii. În România. Și acum ascultă. Tot nemulțumit era. Și mi-am dat seama, față mei, de un adevăr fundamental, și anume, nu-i problemă nici cu pensia, nici cu salarul omului, e problemă cu inima. Simplu. Vine Biblia și spune, o inimă mulțumitoare are un ospăț? Aici se crede. Vreau să vă spun în această dimineață cum Dumnezeu a lucrat în viața mea, dar vreau să mai cânt o sobă dintr-o cântare care mie îmi place tare mult. Dacă poate cine cântă la pian să mă ajute. Mulți ani în viața mea, dragii mei, n-am putut să cânt cântarea asta. Am întâlnit într-o biserică un frate care făcea o slujbă extraordinară. N-am întâlnit așa om niciodată.
omul ăsta bătrânul stătea pe ultima bancă acolo în spate. Ascultați. Și când cineva cânta o cântare sau spunea o poezie, el se ridica în picioare, în plină biserică, și striga tare. Numai așa să fie cum spune. Și să pune jos. Acum, imaginați-vă că ieșeau tineri în față, îmbrăcați frumos, parfumați, gelați, așa. Și cântau. Doar o colimba e jos să-mi ajungi. Și bătrânul se striga în picioare și striga tare. Numai așa să fie cum cânti. Fraților, hai să fim sinceri. Părinții noștri, bunicii noștri, puteau să cânte cântarea asta la noi? N-am putut să cânt cântarea asta pe care vreau să cânt acum. Mulți ani în viața mea, știți de ce? Că m-am gândit că întâlnesc în vreo biserică vreunul care îmi zice, frate, numai așa să fie cum cânti. Și nu era așa. N-am putut să trăiesc cântarea asta. L-a dus Dumnezeu o zi. Că l-am dus să-i cânt așa, ascultă. De dorul tău, Iisus iubit, în dragostea ta se și inima spre răsări. Zice, numai așa să fie cum ai cântat. Ai fost atât în ce ai cântat? O recunosc cu toată inima ta, frate și soră, stai înaintea Domnului care te cunoaște și pe tine și pe mine. O recunosc cu toată inima, să-i spui Domnului, Doamne, mi-e așa de dor de tine. Aș vrea să treci peste toți ani în viitor și să fie acum. Așa am săturat în lumea asta, în pământul ăsta. Așa îmi vreau să-i văd. Mi-e așa de dor de tine. S-au zis, Doamne, nu veni, Doamne, încă stai, mai stai, Doamne, mi-am bătut eu picioarele la biserică de 10 ani, 20, dar nu veni. Că ce altceva vrea Dumnezeu și de la mine și de la tine, decât să poți să-i spui așa. Și-ți vom cânta, Iisus iubit, de dragoste micie, că-și te-am chemat și te-am Doamne,
asta, amin? Aș vrea în câteva cuvinte să vă spun cum Dumnezeu a lucrat în viața mea și apoi o să am un cuvânt pe care Domnul mi-a pus pe inimă pentru voi. Mă rugă Sergiu Lichescu, m-a născut în Oșova, în orașul de iubire, Herculane, poate știți zona aceea. Încă de la 8 zile am rămas orfan de tată. Tatăl meu m-a părăsit și pe mine și pe mama mea, m-au înviat bunicii mei. Bunicul meu a murit când aveam un an jumate și am rămas eu și fratele meu singur cu bunica. Timpul a trecut, anii au trecut și într-o zi, bunica mea a intrat într-o adunare. Poate cum a intrat și dumneata aici. Ascultă acum, a fost pentru prima dată în viața ei când bunica mea a intrat într-o biserică. A fost pentru prima dată în viața ei când bunica mea l-a primit pe Domnul Iisus Hristos. A ascultat cuvântul Domnului și l-a primit pe Domnul Iisus Hristos. S-a hotărât să se pocăiască, să se boteze și așa cum spune Biblia, când vei dori să urmezi calea Domnului, să știi ceva, vei avea de dușman chiar pe cei din Biblia aminte. Când bunica mea s-a hotărât să se pocăiască, au venit toate neamurile noastre la noi, că s-a înspăriat, că n-am stricat neamurile așa multe, știți? Atunci am stricat neamurile multe. Au venit toți și au convins-o pe bătrâna mea, pe bunica, să se lasă de adunare. Vreau fața mea ca să fie care zi. Și ne spuneau așa, nu vă lăsați de Dumnezeu. Dumnezeu este dragoste. Dar nu uitați, Dumnezeu este și un foc mistuitor. Dumnezeu din cerul vorbește omului când într-un fel. Nu așteptați, ne spuneau frații, ca Dumnezeu să vă vorbească în alt fel. Dragii mei, n-au trecut decât 3 luni de zile de când bunica mea s-a lăsat de biserică de adunare, de juruință a făcut a Domnului. Și pe data de 13 august 1980 aveam 10 ani. Mă jucam cu copiii de vârsta mea prin un transformator de curent prin care trec peste 20.000 de volți. M-am urcat la 4 metri înălțime și de acolo am căzut și în cădere m-am prins cu mâna stângă de împământare, de vara aceea care face legătura cu pământul. Am încercat să mă ridic într-o mână în altul și atunci m-am prins cu mâna dreaptă de firul de curent. Curentul a intrat prin mâna dreaptă și a ieșit prin mâna stângă. A carbonizat, adică ars până la os mâna când a intrat și a ars până la os mâna când a ieșit. M-a aruncat de la 4 metri direct în cap, pe ciment, ca într-un bazin. Și toți cei din jurul meu au crezut că a murit, dar îmi place să spun, atunci când toți s-au zis că a murit, ascultă bine. A fost unul singur care a zis să trăiască, mărit să fie numai. Și când Dumnezeu vorbește, omule, cuvântul îmi se împlinește. Cineva m-a luat pe brațe, m-a dus în grădina unui vecin, acolo m-a îngropat risip până la gât și avea atunci curentul din trupul meu și a scurs în pământ. M-au dus la spital la Orșova, unde m-am născut, de acolo m-au trimis la Timișoara. Și aici, directul spitalului de copii de la Timișoara, s-a uitat la mine, la părinții mei și a zis așa, puneți-l într-un pat și lăsați-l acolo să moară, celor stare să plecați. Nu va putea să muncească niciodată. Va fi o povară pentru familie, pentru societate. Puneți-l într-un pat și lăsați-l să moară. Și m-au pus într-un pat și aș putea să moară. Dacă mă ascultați cu atenție. Mama mea care m-a născut, când m-a văzut pe patul spitalului, pe patul morții, știți ce a făcut? A dat fuga într-o biserică din Timișoara, a căzut în mijlocul bisericii în genunchi și a început să se roage cum a știut ea. Știți că așa suntem noi. Strigăm la Dumnezeu că ne doar, așa e? Spunea mama mea, nu știam să mă rog. Nu s-a rugat niciodată în viață. A căzut acolo în genunchi, în mijlocul bisericii și a început să strige la Dumnezeu cum a știut ea. Și acum ascultați cu atenție. Omul lui Dumnezeu, păstorul, care predica aici la microfon, s-a oprit din predică, fraților. A închis Biblia. S-a dat jos de aici, de la microfon, de la amvon, s-a dus în mijlocul bisericii, lângă mama mea. A pus mâna pe ea. Și i-a zis așa, femeie, copilul pentru care tu te rogi, nu va muri. Că ce însuși tu ai vrut să-l omori încă din pântecele tău, dar eu nu te-am lăsat. Fraților, când a auzit mama mea asta, vă dați seama? Era secretul vieții ei. A intrat pentru prima dată în biserică și Dumnezeu a descoperit-o. Și a zis, tu cu mâna ta femeie ai vrut să-l omori, du-te, că acest copil nu va muri, că ce-am un plan de împlinit cu el. S-a ridicat mama mea de pe genunchi, încredințată că Dumnezeu i-a vorbit. S-a dus la spital, la doctor și a spus, tovarășe, directorul, mă rog, pe timpul ăla. Să știți ceva,
acest copil nu rămâne. Că așa mi-a vorbit Dumnezeu. Și acum, ce din casa mea, ce din familia mea, așteptau să vadă cum v-am primit Dumnezeu asta. Ascultați, că aici avem ceva de învățat. După calculul lor, trebuia, repet, să moră 24 de ore. Au trecut o zi, două, trei, nu s-a întâmplat nimic, patru zile, nu s-a întâmplat nimic. În a cincea zi, fiți atenți, pe ușa spitalului, parcă văd, a intrat un om, un om înalt, un om cu părul alb, un om care spunea așa, de 5 zile n-am pace, n-am niște, n-am somn, nu știu ce am, Dumnezeu m-a trimis aici. Nu pot să dorm, zice el. Omul ăsta pe care Dumnezeu l-a trimis acolo în spital, auziți, nu era cineva decât fostul director al spitalului, care a ieșit la pensie numai cu 3 luni în urmă. Dar vedeți cum face Dumnezeu. Mi-a dat pace, mi-a dat liniște, mi-a dat somn, mi-a dat odihnă, până l-a trimis acolo. El m-a operat, el m-a salvat. Dar vreau să fac o paranteză. Acest om care m-a operat, care m-a salvat, fraților, fostul director al spitalului, acest om care a ascultat glasul lui Dumnezeu, auziți bine acum, nu era un om bun. Și m-am gândit că cum, Doamne? Dar hai să vedem. Ai vorbit tu cu unui om nepocăit și ai spus, scoală-te, îmbracă-te, du-te că vreau să te folosesc. Și ăsta nepocăit s-a scolat, s-a îmbrăcat și s-a dus exact unde a trimis Dumnezeu. Extraordinar. Am avut atenție, îmi zice Dumnezeu mie și ție. Noi care am crescut în adunare, am îmbătrânit, am albit în biserică. Deci Dumnezeu, scoală-te, du-te, că vreau să te folosesc. Știți cum zicem noi? Vă spun cum zic ea noștri de la Timișoara, nu știu cum ziceți voi. Și cum zic ea noștri frate. Frate, suntem ocupați. Dar, Doamne, tu vezi că e mult de lucru. Suntem obosiți, iertați-mă. Cum îmi place mie să-i spun. Ne-am născut obosiți. Vă spun asta ca o încurajare și luați-o ca o încurajare. Am un prieten care n-are două picioare, prietenul meu, Stăpânul Cărucior. Acum ascultă paradoxul. Știi ce face omul ăsta fără două picioare? Ce face? Aleargă pentru Dumnezeu. Nu-i așa că sună frumos? Unul fără picioare, care aleargă pentru Dumnezeu. Ce interesant. Altul fără mâini care lucră, transpiră pentru Dumnezeu. Și tu, fii sincer. Avem noi o cântare care mie îmi place tare mult. Voi o știți, care zice așa. Sunt la dispoziția ta, cheamă-mă, te voi asculta. Vreau să vedem strofa asta încă o dată, dar fiți sincer înaintea Domnului, Dumnezeu care te știe, te cunoaște. Oare când a fost ultima oară în viața ta, frate, sora, când ai spus Domnului, Doamne, sunt aici? Nu știu cum. Nu spun ce fel. Vă spun ceva și nu spun ca o laudă, să nu asta o laudă. Anul acesta, fraților, când am intrat în nouă an, noaptea de Revelion, m-am rugat și eu Domnului pentru familie, pentru copii. Dar știți care a fost prima rugăciune? Prima. Știți care? Am zis așa, Doamne, vreau anul acesta, 2016, un singur suflet să întorci la mântuire prin mine. Un singur. Atunci știu că n-am trăit degeaba. N-am mâncat mâncarea ta degeaba, Doamne, și n-am băut apa ta degeaba. Unul singur. Acum, frate, nu te cunosc, nu te știu, nu știu viața ta. Te rog să te întreb ceva. Poate nu te-a întrebat asta nimeni niciodată. Ascultă-mă bine. De câți ani ești tu pocăit? Câți oameni s-au întors la Dumnezeu prin tine? Prin faptele tale, prin cuvintele tale, pe cât ți-ai dus tu biserică? O să zici, frate, eu n-am dar, nu știu să când să predic. Vă spun ceva. Cunosc o femeie care are 83 de ani. N-am să vă spun ce, dar vă spun. E soacra mea, mama soacră. Și ce face femeia asta la 83 de ani? Și ce face? Scrie scrisori cu mâna ei și trimite la femeile din pușcărie. Și acum, la 83 de ani, s-a învățat să bată așa calculator și scoate la imprimantă scrisorul, așa. Da, vă vedeți. Și adună bani de la toți frații nevastă. Nevastă mea are 9 frați. Când mergem acasă la București, vine mama soacră cu coșul, știi, ca la colectă. Pune-și tu 5 lei, pune-și tu 10 lei, pe lucru cu ceva nu scapă.
Ma n-ai voie să spui mărunțiș. Asta e o regulă și în biserică, ține minte. Adună bani de la toți frații ei, face pachet și trimite la femeile din pușcărie. Și într-o zi am întrebat-o, mamă, dar ce să fie femeia asta? Hai să-ți arăt, zice. Mă duc aia la birou, acolo, deschis un sertan, a scos o scrisoare de la o femeie din pușcărie, la o deținută. Și a început să citească. Auziți cum citească și-a zis. Auziți. Tu ești mama noastră. Noi care nu avem pe nimeni, suntem părăsiți de toți. Am găsit o mamă. Prin tine l-am cunoscut pe Iisus Hristos, Domnul. Vreau să vă spun ceva. Când am citit fraza asta, prin tine l-am cunoscut pe Iisus Hristos, Domnul. Cât sunt de mari, atât de mic am văzut. Și am zis, mama, câte femei s-au întors la Domnul prin aceste scrisori până acum? Și ce mă zis? Într-un singur an, 12 suflete l-au primit pe Domnul Iisus în apa botezului. Prin mâna unei bătrânice de 83 de ani. Azi, cum vei sta înainte? Cum vei sta tu înainte? Noi vreau să-i spui pe urmă în această zi, Domnul, Doamne, să pleci. Nu știu cum. Nu știu în ce fel, dar vreau să mă folosești. Știi că în orice fel de biserică, străferul de bogăi și la voi la fel, și acum nu vreau să intru în asta, nici nu-i timp. Sunt unii care trag la carul Evangheliei și ăștia sunt puțini. Păstorii, 2-3 pe lângă ei. Sunt alții care stau în car. Statistica spune că 90% din membrii bisericilor noastre stau să-i tragă alții. Și mai sunt unii care nici nu trag la car, nici nu stau în el, mă bagă pe țeroate, că aveam și de mine. Eu nu știu unde ești tu. Nu știu ce faci, omule. Nu știu cum te folosește Dumnezeu pe tine în locul ăsta. Rău în această dimineață, împreună cu mesii, spui Domnul, Doamne, sunt aici. Sunt aici la dispoziția ta. S-a folosit Dumnezeu de un om nepocăit. A fost un director la spital. El m-a operat, el m-a salvat. Am stat 3 luni în spital. Fraților, 3 luni de suferință, de durere, vă mărturisesc. Mi-e greu să vorbesc despre asta. Vă spun doar atât, am 16 injecții pe zi. A trebuit să fac injecții intravenos, adică în vene. Și pentru că mi s-au spart toate venele de la picioare. O lună jumătate am luat injecții, numai în venea de sub limba, am ajuns să nu mai pot să mănânc, să vorbesc. Au fost dureri pe care nu le pot să trăiesc. Dar după 3 luni de suferință am ajuns acasă și am luat tot ce din neamul nostru, toate neamurile noastre au venit la noi acasă și a spus la bunica mea, du-te la adunare. Și am dat seama că s-au jucat cu Dumnezeu. A început bunica mea să meargă la adunare, dar vreau să mă jurisesc și ceva. Au început în viața mea an de ceartă. Nu știu dacă te-ai certat cu Dumnezeu vreodată. Fraților, m-am certat cu Dumnezeu 7 ani, în fiecare zi, în fiecare ceas, în fiecare lună, în fiecare an. Nu pot să uit, am ieșit într-o zi de la școală, aveam 13 ani. Era cald afară, erau 35 de grade. Mă uitam la toți copiii din casa mea, toți colegii mei, toți aveau câte o înghețată în mână, numai eu n-aveam. Și am plecat spre casă. Nu pot să uit imaginea asta. Și am văzut pe unul care iasă dintr-un birt și ține în mâna lui o sticlă de băutură. Și am zis, Doamne, tu ai greșit. Tu care nu greșești niciodată, trebuie să recunoști că de data asta ai greșit. Tu le-ai dat șansa unui copil de 13 ani să țină în mâna lui o înghețată. Și ai lăsat un om în toată firea, om la 50 de ani, să iasă din mir și să țină în mâna lui o sticlă de băutură și să stați în jură și își bate nevasta și copiii. Oare ce Dumnezeu ești? Și fraților, m-am certat așa cu Dumnezeu, mă mărturisesc 7 ani. Până într-o seară, când în biserica mea, unde eu am crescut, a venit un om al lui Dumnezeu, un om care a stat aici la microfon și a zis cu glas tare, Dumnezeu nu greșește niciodată, căci Dumnezeu nu dă nimănui mai mult decât poate să... A fost prima seară, oameni, după 7 ani, când Dumnezeu m-a vindecat. A fost prima seară, după 7 ani, când a spus Domnului, Doamne, îți mulțumesc și pentru ce mi-ai dat,
Dar vreau să-ți mulțumesc și pentru ce mi-ai luat. O, e adevărat că e greu. Și acum fiți atenți. Cine zice că nu-i greu, minte. Să ai tu puterea, ca să ai putere, frate. Să-i spui Domnului, Doamne, îți mulțumesc și pentru ce mi-ai luat. Hai să fim serioși, frate. Că noi nu-i mulțumim Domnului și pentru ce ne-a dat. Dar pentru ce ne-a luat. Și mi-a dat Domnul, slavă Domnului. Știți, evreu avea o rugăciune, vreau să-ți vă poate n-aș tu. Evreu, în noaptea de Revelion, noaptea dintre ani, se ridica în picioare și se ruga așa. Doamne, îți mulțumesc și pentru pâine și pentru apă, și pentru familie și pentru copii, și pentru băută și pentru țarină. Și înșira evreu acolo toate binecuvântările Domnului. Și la urmă, ascultați cum spunea, ascultați. Gata, Doamne, ajunge. Destul. Oprește-te. Prea mult mi-ai dat. Prea mai binecuvântat. Fraților, vă mărturisesc ceva. Când am auzit rugăciunea asta, nu am putut. Mie mi-a dat Dumnezeu cu asta. Să ajung în atâta biserică, la Timișoara, la Suceava, la Suceava, la Constanța. Dar n-am auzit de frații noștri români să se rogă. Și sunt soare de frații noștri români de pretutindeni. Știți cum? Dă-ne, Doamne, dacă poți cu cifra, cu betoniera, cu trocul, cu camionul, cu ce vrei tu, cu madame. Că avem și o cântare care se știe în fiecare biserică. Îți mulțumim, îți mulțumim că tu ne dai și noi. Ai văzut că și la voi se știe. Asta ar trebui să fie imnul nostru, cu creție. Cred că a sosit ziua, cred eu, când Dumnezeu are pretenția să nu-i mai cer nimic. Destul. Am cunoscut un om în viața mea, omul ăsta și-a pierdut 4 copii într-o zi. Nici nu pot să numele asta. Unul de 7 ani, unul de 9, unul de 11 și unul de 13. Toți 4 s-au necat în aceea zi, în același loc. Și spunea omul ăsta, frate, când i-am văzut pe toți 4 morți, deci a intrat în mine o putere. Care n-am avut-o niciodată. Și am strigat cu glas tare, zice, Domnul a dat? Domnul a dat. Hai să spunem altfel. Doamne, îți mulțumesc pentru ce mi-ai dat. Vreau să-ți mulțumesc pentru ce mi-ai dat. De unde-i puterea asta? De la oameni? Am văzut într-o biserică la evanghelizare și acolo în spate era agitație, sunau telefoanele, am văzut ambulanța afară, nu știam ce s-a întâmplat. Dar am întrebat pe profesor, zic, ce s-a întâmplat, frate? Deci a venit salvarea ambulanța și l-a dus pe fratele cu tare la spital. Dar eu zic, dar ce-a pățit fratele? Deci el nu a pățit nimic. Deci vaca lui a pățit. Păi zic, cum? Păi eu a căzut vaca în graș, că erau la țară, știți? A căzut vaca în graș și a rupt piciorul. Și când el a aflat că vaca și-a rupt piciorul, a făcut el infart și l-a luat salvarea pe el. De biserică. Știți? Observați diferența aici. Unul care și-a pierdut 4 copii, nici nu pot să vedea asta. Și-a avut puterea să zică, Doamne, îți mulțumesc și pentru ce mi-ai luat. Și altul care a pierdut un vițel. Nici nu a pierdut, că l-a tăiat și l-a băgat la frigider, nu? Și a fost gata, prăbușit. Fraților, mă uit în bisericile noastre, la unii oameni care trec în încercări, că nu-ți poți imagina de unde au puterea asta. Ăștia nu cărtesc niciodată, Doamne. Prin orice au trece, ăștia nu cărtesc. Și te uiți în aceeași biserică, în aceeași biserică, la alții, care trec și ei un pic așa. Un pic. Scutură Dumnezeu covor de spicioare tare un pic. Un pic așa. Și ești gata, ești prăbușit, ești acolo. Dar unde puterea mea, frații mei, pe răutul psalmistul, care a zis, chiar dacă ar fi să trec prin șomaj. Prin lipsă. Nu mă tem. Dar de ce? Că Duhul Dumnezeu e în mine. De asta nu mă tem, frate. Nu că e o stare mare și grozavă. Nu mă tem de ziua de mine. Că Duhul Dumnezeu e în mine. Și spune Biblia, cine e în voi, e mai tare ca cine e în voi. A fost seara în viața mea când a spus Domnului, Doamne, mulțumesc și pentru ce mi-ai dat. Și pentru ce mi-ai dat, și pentru ce mi-ai lăsat. Hai să vă spun repede, ce mi-a lăsat Dumnezeu mie. Știți ce spunea Wolfram? Și cred că am avut dreptate. Wolfram spunea în adevăr, zice, noi poporul român suferim de o boală. Nu știu dacă canadienii au boala asta, dar românii o au sigur. Știți care? Auziți? Totdeauna găina vecinului pare curcan. M-am gândit, adevărul zis-o ăsta. Dar că altul e mai binecuvântat, Domnule. Totdeauna ne uităm că alții sunt mai binecuvântați ca noi.
Noi nu ne gândim că în Africa tot la 2 minute un copil moare de foame, nu? Și o masă ta e plină. Dulapul îți pline, că se rup și zbiderul nu se mai închide. Și vine cuvântul Domnului și zice, dreptul tău și al meu, nu vezi tu, omule, că-și bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la... Știți, mult timp am văzut că cuvântul ăsta e pentru cei nepocăiți, nu? Că așa zic ei. De ce să mă pocăiesc eu, că eu n-am dat în cap la nimeni, n-am spărcat, nu? Dar vine Dumnezeu și zice, auzi, oare pentru tine nu-i cuvântul ăsta? Te întreb ceva și te întreb direct acum. A fost Dumnezeu pentru tine? Ți-a dat Dumnezeu casă, masă, familie, copii? Ți-a umplut Dumnezeu masa de binecuvântări și mâncarea ta atunci la gunoi, la tomberon? În țara mâncare la porci, aici n-ai porci. Hai să vorbim altfel. În această dimineață ai venit la adunarea de picioarele tale. A fost Dumnezeu pentru tine? Amin. Și acum te-ai gândit niciodată că asta e cea mai mare bogăție. Să te trezești dimineața din patul tău și să te îmbraci singur. Ce-am? Nu știu cum te-ai gândit niciodată că te duci în seară după masa asta, acasă, te pui la masă și îți duci singur rândul la gură. Asta e cel mai mare har. Te-ai gândit la fel. Și vine Dumnezeu în cuvântul Lui și îmi place tare mult. Și zice așa, ce lucru ai tu, omule, și să nu-l fii? Știți ce am observat? Că noi, pocăiții, nu te aștept versetul ăsta. Frate, eu am făcut. Eu am realizat. Eu sunt cineva. Și vine Dumnezeu și zice, pune capul jos. N-ai nimic prin puterea ta. Dar n-am muncit eu. Dar n-am alergat eu. Și Dumnezeu zice, pune capul jos, smerește-te. Nu ești nimic prin înțelepciunea ta și tot ce e, zice Dumnezeu, ești că eu am vrut să fii. Ce lucru ai tu, zice Dumnezeu, și să nu-l fii primit. Apoi, fraților, însuși prin definiția cuvântului dar, că e dar, înseamnă că n-ai dat cu sapa, nici cu poasă, nu? L-ai primit. A fost o zi în viața mea. Când i-a spus Domnul, Doamne, mulțumesc și pentru cine ai dat, și pentru cine ai luat, și pentru cine ai lăsat. Și repet, mi-a lăsat Dumnezeu o zi a mântuirii. M-au dus din sala de operații, din salon, când am deschis ochii și m-am văzut așa fără în două mâini. Când mi-am dat seama că toată viața va trebui să fiu dependent de cineva. De acolo din pat am ridicat privirea în sus, știți că din poziția culcat, cerul se vede cel mai bine. Ține minte cuvântul ăsta. Din poziția culcat, cerul se vede cel mai bine. Am făcut o rugăciune, fraților, ca la 10 ani și am spus Domnului, Doamne, nu știu de ce Tu m-ai lăsat așa. Nu știu de ce Tu ai vrut să trăiesc așa. Dar știu și cred că dacă Tu vrei, Tu poți și ai puterea chiar să-mi dai mâinile în vor. Ascultați-mă. Am crezut rugăciunea asta ca un copil. Nu m-am rugat nici simbolic, nici metaforic. Eu am crezut fizic că Dumnezeu va împlini rugăciunea asta. Nu vă spun cu ce emoții mă trezeam în fiecare dimineață. Și mă gândeam că poate, poate. Pe noaptea asta Dumnezeu a ascultat rugăciunea. Știți care a fost cea mai mare uimire? Că m-am rugat așa un an, 2, 5, 7 ani, 10 ani, nu ziceau seara, nu ziceau dimineața. Să zic cu Domnul aceeași rugăciune, Doamne, dacă vrei, Tu poți. Și am mai am copil. M-am rugat 19 ani, frații mei, aceeași rugăciune. Doamne, dacă Tu vrei, Tu poți și ai puterea chiar să-mi dai mâinile înapoi. Și acum, poate să vă mirați ce o să zic, după 19 ani, într-o zi de toamnă, Dumnezeu care ascultă rugăciunile, ascultați ce rugăciune. Mi-a dat Dumnezeu mâinile înapoi, știți cum? Când soția mea care este aici cu mine și am spus-o în orice biserică, nu pot să mă spun, fraților. Mi-a dat Dumnezeu cea mai bună și cea mai frumoasă și cea mai credincioasă soție din toată lumea asta. Amin. Putea să spuneți amin la tare, că nu ne-a supărat, să știți. Mulțumesc. Țineți că am greșit cu animul, dar dacă ar fi zăpadă afară, așa l-aș pleca un pic. Să ne cei dați. O vine la mine într-o biserică, unul și m-a zis, auzi, frate, ai vorbit bine, dar ai greșit într-un loc. Nu m-am uitat la el și m-am gândit că, mă, sigur, am dat unul din ăsta care umblă cu dicționarul prin biserică, știi cum?
pocăitul cu greșeli. Dar unde am greșit, frate? Zice, ai zis că soția ta e cea mai bună și cea mai frumoasă. Zice, vreau să spun că avea cea mai bună și cea mai frumoasă. Slavă Domnului! Fraților, vă spun ceva acum, surorilor, vă spun vouă să nu audă bărbații. Mă bucur să văd astfel de oameni, că știți, ăștia sunt puțini și pe cale de dispariție. Dar Domnul poate să-i mulțească. Spuneți amin. Așa, să vă asculte Domnul. Câteva cuvinte vreau să vă spun despre soția mea, la urmă aș vrea să o las și pe ea numai 10 minute. Să vă spun că Dumnezeu i-a vorbit, ei cred că ar fi o încurajare pentru voi ca familie, ca surorilor, în special. S-a născut în București, soția mea a crescut în București, după revoluție, a ajuns într-o funcție importantă, dar Dumnezeu a zis, nu-i locul tău aici. A luat-o Dumnezeu de acolo, din funcție care a avut-o și a trebuit să știți unde, în canale, să îngrijească de copiii aceia străzi care locuiesc în canale. Copiii aceia plin de bube, plin de reie, plin de pădute. Și s-a dus în spital și a lucrat voluntar pentru copiii bolnavi de sida. Dar dacă copiii și-a să mănânci, i-a spălat, i-a îmbrăcat și din casă. Și din familie am întrebat-o, Lidia, de ce faci cu asta? Și au zis, nu știu. Dar știu că Dumnezeu mă pregătește pentru lucrare. Are Dumnezeu un plan cu mine și cu viața mea. Fraților, că am dat în casa Iisusului, tatăl ei s-a uitat la mine și a zis, acum știu pentru cine a pregătit-o Dumnezeu pe fata mea. Spune el, m-am tot întrebat-o ca tată. Deci a lăsat ca serviciu, carieră, s-a dus în canală și în spital, se îngrijească de amărâși și de amărâși. Și acum știu de ce. Are Dumnezeu școala mea. Are Dumnezeu facultatea lui să știu. Când Dumnezeu te cheamă într-o lucrare, El mai întâi te pregătește. Când eram prietenul meu cu soția mea, i-am spus, uite, draga mea, am o rugăminte de la tine. Aș vrea să nu-i spun la mama ta despre mine. Cred că știți de ce, nu? Omul e om. Și omul privește la fața omului. Ceea ce-i trist că și unii pocăiți asta. Eu m-am gândit fraților omenesc vorbire. Că cea mai pocăită mamă din lumea asta nu o să fie de acord ca fata ei să se mărite cu un om fără mâncă. Cea mai pocăită. Într-o seară m-a sunat Ligia de la București și m-a zis, auzi, i-am zis la mama mea cum te cheamă, i-am zis de unde ești, i-am zis și cum ești. I-am zis că te iubesc și o să mă căsătoresc cu tine. Și o zis ea că mama mea a aflat că eu, fata ei, urmează să mă mărit cu mama fără cu mama. Când mama mea a aflat asta, spunea ea, o zis cu glas tare, lăudat să fie Domnul că te-a găsit pe tine, fata mea, vremnică, să faci o frază asta. Dar și nu vreau să o las pe femeia asta, dar poate n-ați înțeles bine. Sigur n-ați înțeles bine. O mamă care atunci când a aflat că fata ei se va merita nu cu beatul primarului, nici cu al notarului, nici cu al păstorului, să merită toată. Și cu un om fără Domnului. Un om care nu va putea învia, nu va putea învăța așa niciodată. O mamă care atunci când a aflat asta au zis că lăuda să fie Domnul. Oare ce femeie asta? Știți ce spunea cineva? Știți ce spunea? Nu știi prin ce trece un om decât atunci când este locul lui. Am la Timișoara un prieten luptător, a fost campion național la lupte, mulți ani. E mare, 150 de kg. A căzut de pe scară și și-a rupt mâinile amândouă. Și a stat două luni cu mâinile în gips. Și-a zis, Sergiule, nu m-am gândit în viața mea la tine cum m-am gândit atunci în alea două luni, zice. Că trebuia nevastă să avea 50 de kg nevastă. Trebuia să-l ia să-l ducă la toaletă, să-l spele, să-l îmbrace. Că două luni tot am pomenit în fiecare zi. Așa e. Nu știi prin ce trece un om decât atunci când ești în locul lui. Hai să facem un experiment, vreți, frate? Un singur minut, acolo unde ești pe bancă, frate, soră. Un singur minut. Pune-te în locul acestei femei. Ce fi zis tu? Poate ai și tu acasă o fată frumoasă, sănătoasă, gata de limitat? Dacă te-o zic fata ta, ți-ar fi zis, tată, mamă, mi-a vorbit Domnul. O să mă mărit cu un om fără mâini. Ce ai pe zis tu? Păi, vă spun ceva acum, nu vă spuneți bine. Atunci s-ar vedea pocăința ta. Rogă-L pe Dumnezeu să nu te treacă pe aici, nu? Pentru că atunci când e vorba de copiii tăi, de copiii noștri, suntem cei mai vulnerabili. O mamă că atunci când a aflat că fata ei se va mărita cu un om fără două mâini, a zis să lăuda să fie Domnul. Oare cum o vede Dumnezeu pe femeia asta?
Are și puțin mea o soră care e misionară în India și mai are un frate care a fost misionar în Vietnam, acolo unde poți să spezi viața pentru numele Domnului. Dar asta, pentru că au acasă o mamă, o mamă binecuvântată care a zis, Doamne, dacă al meu copil trebuie să meargă misionar, să moară pentru Evanghelie, dacă asta e voia ta, facă-se voia ta. Și dacă fata mea trebuie să se mărite cu un om fără mâini, să le îngrijească toată viața ei, dacă asta e voia ta, facă-se voia ta. Poți să spui și tu așa? Doamne, facă-se voia ta cu mine, la mine, la viața mea, la familia mea, la copiii mei. Au, fraților, am o predică specială, căsătoria la pocăiți. Dar nu vă ține acum ca două oară, nu mă gândiți aici. Da. Trăim într-o lume... Uite că n-am vrut să răspund, dar vă spun asta, că sunt mulți tineri aici și poate să învețe ceva. Am un prieten în județul Bihor. E păstor într-o biserică, are 28 de ani. Conduce o biserică de 400 de membri la 28 de ani. E un predicator foarte bun. E și proroc. E și un băiat frumos. Are toate calitățile. Numai care are un defect. Are distrofie musculară la picioare și nu poate să meargă. Merge foarte greu și în timp sigur va rămâne în Crăciun. Într-o seară, cu durere vă spun asta. Într-o seară m-a sunat cu lacrimi în glas așa. Și a zis, Sergiu, roagă-te pentru mine că nu mai pot. Sunt singur. Vreau să mă căsătoresc, nu mai pot singur. Deci, discut cu o fată din biserică, am pus înaintea Domnului, Dumnezeu ne-a adevărat că suntem unul pentru altul. Fata mă acceptă așa cum sunt, mă iubește. Dar zice, au zis părinții fetei, ascultați, că dacă ea se mărită cu mine, zice, îi pune mâinile pe butuci, că erau la țară, știți? Îi pune mâinile pe butuci și îi taie mâinile. Au amenințat-o că dacă te măriți cu ăsta, îți tăie mâinile. Eu știu ce am zis, măi, domnule, dar puneți-vă pe post și rugăciune să-i mântuiască Domnul și pe părinții, că Domnul poate, nu vreau să-l. Am vă spun ceva. Zice omul ăsta, măi, ce să-i post și rugăciune, că părinții îi spun băiți? Și tu ai găsut și în comitet. Fraților, predicăm apă și bem vin. Postul cu toată inima să spui, Doamne, eu ceea ce vorbesc împlinesc. O mamă care atunci când a aflat că fratele s-a mărită cu nouă fără Domnul, a zis că să fie Domnul, spune în această zi, Doamne ajută-ne pe toți să putem spune așa, amin? Deși e greu, frate, să știți. Să spui tu dreptul copilului tău, Doamne, facă-se frate. Nu în aceste încercări, frații mei, toți din casa mea sunt toți la Domnul, toate neamul noastre că avem un neam mare. Dumnezeu m-a trecut pe mine prin asta că a văzut că poți să cu singur scop. Să poată să-i întoarcă pe cei dragi de la lume. Și cum că un scop? Ca tu în această dimineață, tu care stai pe bancă, să auzi glasul dragostei lui Dumnezeu. Am fost într-o biserică și acum în spate era o femeie care stătea în picioare. Și mai era puteva pe joară. Și la urmă pastorul mi-a zis, uite-te la femeia asta. Zice, femeia asta a avut un accident și în urma accidentului i-au pus o tijă metalică pe coloana vertebrală, i-au băgat o bară de fier pe șira spinării. Nu știu dacă este în viața ta un om care nu se putea așeza în jos pe scaun. Noaptea când se culca, fraților, se punea direct în pat, culcat. Iar dimineața venea cineva și-o ridica direct în picioare, ca pe un stâlp, ca pe un băț. Și 3 ore jumătate a ținut programul. Femeia asta 3 ore a stat în picioare, 3 ore jumătate a stat în picioare. Și m-am uitat la ea și mi-a venit în minte cuvântul lui Dumnezeu care îmi place tare mult și care zice așa, ce-ar fi trebuit să fac viei mele și nu i-am făcut. Te întreabă Dumnezeu în această dimineață pe tine care stai pe bancă. Ce-ar fi trebuit să fac pentru tine? Fraților, eu nu vă cunosc, nu vorbesc cu adresa Dumnezeu martor, n-am vorbit nimic cu fratele păstor. Și nici cu alți frați. Dar sunt aici unii care stați cu un picior în biserică și cu un picior afară. Sunt aici unii care vă jucați cu părinții. Și vine
și îți spune ce ar fi trebuit să fac pentru tine. Ți-am cântat în șoară, zice Dumnezeu, și l-ai las. Ți-am cântat în joc și l-ai jucat cu mine, zice Dumnezeu, ți-am dat tot ce s-a părut inima, ce ar vrea să se mai fac? Aș vrea să-i spun ceva Domnului Iisus acum. Dacă tu vrei, tu care ești pe bancă, spune-mi vreau la mine. Am nevoie de tine, am nevoie de tine, am nevoie de tine, Iisuse Domnule. Ai nevoie de Dumnezeu? Știți, dacă întrebi oamenii de afară de pe stradă, oricine din lumea asta, măi, tu ai nevoie de Dumnezeu? Da. Dar cum ai tu nevoie de Dumnezeu? Păi fii atent. Doamne, am nevoie de tine că sunt bolnav. Doamne, am nevoie de tine că n-am de lucru acum și restul, că mai greu cu banii. Doamne, am nevoie de tine că trec în atâtea. Apoi, acum sunt bine, Doamne, sunt sănătos, nu mai am nevoie de tine. Dacă mai am nevoie de tine vreodată, te mai chem eu. Stai acolo că eu te chem. Frații mei, vreau să vă spun ceva. Dumnezeu nu răspunde la cât e urgența? 9-9-1, nu? Așa, nu. Alege Dumnezeu numărul de telefon, le știți voi, da? 5, 0, 1, 5. Psalmul 50, cu 15. Cheamă-mă în ziua de cazul și eu te voi izbăvi, iar tu, ține minte, 5, 0, 1, 5. Fără prefix, că nu prinzi. Dar, Doamne, vreau, am nevoie de tine, vreau să fii în casa mea, în familia mea, să schimb ceva. Am nevoie de tine, am nevoie de tine, am nevoie de tine, Iisuse Domnule, Iisuse Domnule. Am vrut să vă cânt cea mai minunată strofă, toate cântările noastre sunt frumoase. Dar vă mărturisesc ceva. Nu trece seara, nu trece dimineața din viața mea. Să nu-i spun Domnului așa. Te iubesc, Iisuse. Te iubesc, Iisuse. Te iubesc, Iisuse. Te voi iubi, Doamne. Te voi iubi. Voi crezi, Domnului, ultima oară în viața ta, Doamne, așa de multe viață. Vreau să vă spun istoria acestei istorie, așa de adevărată și frumoasă. Am un prieten la Timișoara care lucrează în poliție, inspector în poliție. Într-o seară m-a sunat, țin minte, la 11 noapte. Și mi-a zis, vină repede până la spital, mai stăm aproape de spitalul județean din Timișoara. M-am mutat la 6, la 11 noapte, a zis, mă, hai că vin dimineața, dacă mai târziu. Ce nu, vină acum, dar vină repede. M-am îmbrăcat soția mea, am fugit la spectacol, am ajuns la ușa unui salon și acolo prietenul meu care lucrează inspectorul în poliție mi-a zis, uite aici, în salonul ăsta, am un coleg în poliție, 33 de ani. A avut un accident și a rămas fără în două picioare. Zice, prietenul meu, am încercat să intrăm la el, să-i spunem ceva despre Dumnezeu, să-l încurajăm, nu? Și ne-a scos afară. Frații, am stat la ușa salonului, mă mărturisesc și am zis, Doamne, eu să intru la omul ăsta, dar nu știu ce să spun. Dă-mi tot cuvinte. M-am gândit ce să spun, să-i predic, ce să-i predic. Aveam eu predic și în 3 puncte și în 5 și în 7, la altă școală. Asta m-a învățat. Am zis, Doamne, dacă tu îmi dai cuvânt, nu știu ce să-i spun. Am intrat în salon, frații, m-am pus pe pat în el și am spus tot ce mi-a dat Duhul Sfânt să spun. Când am terminat, parcă văd să uita la mine și spune el așa, am avut de gând, când ies de spital, să-mi iau pistolul din dotare și să-mi trag în roață de cap. Dar asta spune el, mi-am dat seama că Dumnezeu mi-a iubit sufletul. Pot să fiu salvat, iertat, mântuit. După câteva săptămâni am primit un telefon, am fost invitat la evanghelizare. Când m-am ridicat în picioare să vorbesc, fraților, acolo pe prima bancă, am văzut un băiat într-un cărucior. Când m-am uitat mai bine la el, am recunoscut. Știți cine era?
polițai. M-am uitat la cor, am făcut semn la doi băieți mai mari de ăștia care merg la gym, știți, așa, să facă mușchi. S-a dus la el, l-au luat cu tot cu cărucior de acolo, l-au ridicat peste toate băncile și l-au dus aici în față lângă mine. Nu era numai microfon. L-au dus aici în față lângă mine, cu tot cu cărucior. Și acum, ascultați, am cântat cu el cântarea asta. Te iubesc, Iisus. Bă, fraților, nu pot să vă spun cu el. Imaginați-vă o sală plină, cred că erau, nu știu, 500-600 de oameni. Și înaintea lor, fii atent ce tablou. Unul fără mâini și unul fără picioare. Și ăștia nu se plângeau pe pensia mică. Că nu ne ajunge, că nu niciodată nu ne ajunge. Ăștia cântau cu toată inima, te iubesc, Iisus. Nu s-a împlinit cuvântul Dumnezeu care zice ales Dumnezeu lucrurile mici și slabe să le facă de rușine pe cele mari și pe cele tari. Dar știți ce m-a durut cel mai tare? Știți ce? M-am uitat în sală cu voi la voi acum și am văzut pe unii care nu cântau de rog Domnul. Dar le-ai picăsit, să trui de viață. Și mi s-a întărătat Duhul mie și am zis, cum măi omul? Păi înaintea ta stă un om fără mâini și unul fără picioare. Și ăștia cântă cu toată puterea, cu toată tăria, te iubesc, Iisuse, și tu în bancă taci. Dar cum poți să taci, mă? Din ce ești făcut, ce inima e în tine? M-am uitat la voi, fraților, n-ați cântat. Ați cântat, dar nu toți. Sau v-am promis că nu vă las că nu cântați toți. Mai plecăm aici, nu cântați toți. Dar dă-mi voie să spun ceva, nu știu, poate e sătul, ești plictisit. Hai de toate, îți merge prea bine. Nu știu de ce taci. Că dă-mi voie să spun ceva. N-ai dreptul să taci cu mult bine. Ți-a făcut Domnul. Ți-a făcut Domnul bine? Ți-a făcut Domnul mult bine? Că n-a trebuit să cânti, frate. Ce să faci? Să strigi! Spunea cineva, sora, așa să strigi în adunare, cum strigi la bărbatul tău acasă. Că te aud vecinii. Cu toată inima, cu toată puterea ta, deschide-ți gura și spune-i Domnului. Te iubesc, Iisuse, te iubesc, Iisuse, te iubesc, Iisuse, te voi iubi mereu. Te voi iubi. Despre mine, să nu mai plăci toată lumea pe mine, ținele Domnul, că să nu fie bun. Că despre mine, eu și casa mea îl iubim de bine. Nu știu ce ați gândit voi când ați văzut, dar vă spun cu toată tăria. Sunt un om binecuvântat și de ce? Căci îl iubesc pe Dumnezeu din toată inima mea. Sunt binecuvântat că în casa mea s-au cântările Domnului, îi pace, îi bucurie, îi rugăciune. Atunci ești binecuvântat. Că în casa ta locuiește Dumnezeu. Sunt binecuvântat că Dumnezeu a dat cea mai minunată soție de lumea asta. Nu spun ca o laudă, nu vreau să o luați ca o laudă. A îngrămădit Dumnezeu în ființa asta toate calitățile din lume, toate. M-a întrebat un prieten o dată, mă, dar soția ta se face toate lucrurile. Te servește în toate, zic, mă, în toate. Niciodată a zis, mă, nu vreau să nu pot, niciodată. Mă zicea mea, nici cacao nu face, zice. Când îi zic, fă mă cacao, dar du-te, fă-ți ce nu pot, zice. Sunt binecuvântat că acum 15 ani Dumnezeu mi-a dorit o fetiță frumoasă. E foarte frumoasă, înseamnă cu taică-sul. Acum 10 ani mi-a dorit Dumnezeu încă un băiețel și acum 8 ani jumate mi-a trimis Dumnezeu în casă noastră încă un băiețel. Sunt răsfățat, recunosc. Că mi-a dat Dumnezeu o prințesă și doi soldați. Vreau să vă spun doar două experiențe și apoi și repede trece ceasul ăsta aproape de încheiere. Două experiențe care m-au marcat. Cineva spunea că o experiență ca asta nu se povestește, se trăiește. Sunt momente în viață care n-ai cum să le spui în cuvinte, oricât ai vrea. Eu să încerc să vă spun. Într-o seară s-a dus soția mea la culcare, eu am rămas cu băieții, cu soldații mei, cu amici, dar noi în sufragerie, ascultați. Nu mă mătrezesc că ăla mic zic că mine avea trei ani numai. Zice, tata, noi vrem să-ți facem un cadou. Acum, mă mătrezesc că mi-a trecut tot felul de idei prin capul ăla. Ce poate să zic că el la trei ani jumătate? M-am apropiat de ei și am zis, ce cadou vreți să-mi faceți voi?
Zice, s-a zis, tata, mâine dimineață, zice, vrem să mergem cu tine la magazin, că vrem să-ți cumpărăm mânuțe. Au auzit ceva. Nu știam ce să fac. Am venit să râd, am venit să plâng. Mă uitam pe fața lui și vedeam atâta credință cum n-am văzut niciodată. El credea că poate să cumpere mânuțele lui tata. Și am zis, oare cum să-i spune acum că asta nu se poate? Cum să fac asta? Și am încercat să o corect, știți? Noi oamenii mari suntem buni la asta. Unul când întreabă o întrebare, te răspunzi la alta. Ei suntem experți. Și am zis, și ce dragul tatu? Mânuțul lui tata stare scumpe, voi n-aveți bani să-i cumpărați. Și am crezut că asta nu ne știm, că noi în România așa nu ieșim copii. La noi nu e aici cu faza asta, nu? Dar să vezi copii extraordinari. Fraților, ne vorbește Dumnezeu prin copii să știți. O să vedeți ăsta mic din scaun, s-a luat la noi în bucătărie, a deschis un sertar și a luat un ban de la românesc de un leu. Știți banul la românesc de un leu? Când mergeți acasă în România în vacanță, îl puneți la colectă, da? Așa. Umplem coșul cu un leu, slavă Domnului. O venit cu el fluturat așa pe sus, striga că auzeau vecinii, zice, uite, tata, avem bani, zice. Mâine dimineață mergem să scumpărăm mânuțe. Atunci am înțeles, frații mei, am auzit o predică spre credință, 100, 1000. Dacă așa asta niciuna. Atunci am înțeles credința pe care o cere Dumnezeu de la noi. Să crezi tu ca un copil. Să te duci cu leu în buzunar la doamna vânzătoare de aici, de la colț, și să ceri mânuță pentru tata și să crezi că vei primi. Aleluia. Spun în această dimineață, știi ce spun? Doamne, umple-ne pe toți de credința asta. Mă vă spun ceva. Adică credința asta ar fi între noi. Lista prin bolnavi. Ar dispărea. Doamne, dă-ne credința asta la toți, nu? Acum, de 16 ani de când am căsătorit cu femeia Timișoara și într-o zi mi-a vorbit Dumnezeu într-un mod special și prin fetița mea, răspuns la asta și apoi închei. Am venit din oraș, m-am dus la pătuțul ei, cred că avea, să nu creșteți, 6 luni, 6 luni jumate. M-am plecat peste pătuțul ei, când trecea să o privesc cum doarme. E pentru mine a fi căsătorit, avea copii, a fost un vis. Și mă uitam acolo în pătuț și vedeam fetița mea. Nu mi-era să cred. O zi noastră mele, care din cara mea, mai ales că seamănă cu mine, de-ați. Deodată a deschis ochii mei foarte bărși acum. S-a uitat la mine, m-a țintit așa pe unul. Ascultați. Și a fost pentru prima dată în viața mea, când fetița mea a întins amândouă mâinile spre mine, o sună în brațe. Acum, frații mei, vă spun ceva. Și ceea ce vă spun Dumnezeu e martor. Eu de când am pocăit, de la 17 ani de când am botezat, în gura mea n-a mai fost cârtire nici măcar un minut. Niciodată. Dar niciodată. Am scos din vocabularul meu cuvântul ăsta, da, de ce, Doamne? Mi-am spus așa. Dar vă mulțumesc atunci când fetița mea se cea cu mine întinsă spre mine, să o iau în brațe, a venit peste mine un duh de cârtire. Și ascultați-mă că nu vă spun, vă spun povești. Am auzit în urechea mea ca și cum aud un om. Vezi? De ce le auzi pe Dumnezeu? De ce cânti Dumnezeu? Nici măcar nu poți să ții copilul tău în brațe. Ăsta-i Dumnezeu pe care tu slujești? Oare merită acest Dumnezeu slujit? Eu vă întreb pe voi în această dimineață, frații mei. Ce ziceți voi? Oare merită acest Dumnezeu slujit? Merită acest Dumnezeu lăudat, înălțat? Ce și-a făcut?